Bună! Ai 2 minute? Da. Vrei să te bagi la o provocare pe TikTok? Da. Uite, primești această brățară tenis din partea Exclusiv România. Așa. Dacă alegi tu orice străin din mall-ul ăsta și îi spui să-ți dea 3 lei pentru că nu mai ai bani de autobuz. Da. Da? Haide să mergem să căutăm. Hai. Cam gol molul. E un pic, dar uite, poți să o iei pe fata asta, cred că. Ia, hai să încercăm. Ei, îmi dai și mie 3 lei pentru autobuz? 3 lei Da. Hai? pentru autobuz. Da. Nu mai are bani să se Nu ducă mai am acasă. Dacă poți să-l ajut și pe el cu 3 lei. Poți? 3 lei pentru autobuz. lei. Nu știam că e 2 lei, dar hai. Ei, Adică, poftim. sunt 3 lei. Mulțumim frumos! Mulțumim. Urmărești cumva Ice Concept Târgoviște pe TikTok? Da, Ia, ne arăți, te rog. imediat. Am și România. Bun, ne urmărește. Asta e brățara ta. Felicitări Mulțumesc. pentru curaj. Mulțumesc. Te așteptăm la noi la insulă, la Ice Island. O să vin. Și vă aștept și pe voi și la Ice Island în Dâmbovița Mall și pe iceconcept.ro.